Ați mai fi venit a doua oară dacă nu l-ați? Nu. Nu cred. Nu cred. De altfel, eu aveam în cap, deci am făcut 7 ani de depanatorie, 7 ani de instructor la Casa Tineretului și în anul ăla aveam 2 posibilități. Veneam aici și dădeam examen, cum s-a și întâmplat, sau vorbisem cu prieteni, vreau să-mi schimb, să plec și de la Casa Tineretului, pentru că făcusem cam tot ce se putea face. Era un anumit plafon, am câștigat tot ce se poate câștiga, făcusem echipele alea de divertisment, de teatru, de foarte multe în zona asta, încă o dată, de amatori, dar vorbesc cu respect față de toți oamenii cu care am lucrat atunci. Mare respect pentru zona asta. Și se cam ajunsesem la un nivel la care nu puteam decât să mă repet și nu știu. Și aveam următorul gând, de altfel și vorbisem cu prietenul meu Laurențiu Cazan, care era la teatru de revistă din Ploiești, așa, Laurențiu e buzoian, și să mă duc la teatru de revistă din Ploiești. Și am mai făcut un drum cu motocicleta la Turda să vorbesc, pentru că eu aveam liceu și nu mă puteam angaja într-un teatru. Decât așa se numea corp ansamblu, adică în figurație și puteai să primești roluri, dar acolo nu erai. Și la Turda era un alt buzoian, Stelian Stancu, director, și m-am urcat pe motoscuterul meu și m-am dus până la Turda de la Buzău, înțelegi? Și l-am întrebat pe Stelian, căruia reparase în televizorul, că taică-su încă era în Buzău, și așa l-am cunoscut pe Stelian Stancu, acum e la Galați, Stelică. Era directorul teatrului și m-am dus să întreb dacă ar fi vreo posibilitate să mă angajez și eu acolo, în corp ansamblu, la Turda. Pentru că vreau să fac teatru profesionist. Fie la revistă la Ploiești, nu știu de ce, mă gândeam la revistă, nu știu de ce. Acolo îi știam, mai era o coregrafă tot din Buzău. Știi, noi ăștia buzoienii ne ajutăm așa între noi. Păi cine cunoșteam și atunci. Ca să fac altă chestie. Nu m-aș fi dus. M-aș fi dus fie la într-un teatru profesionist angajat, nu la astea mari, evident. La unele, la Bacău, la unele care ar fi acceptat amator în corp ansamblu. Și aș fi făcut altceva. Nu cred că mai rămâneam la Casa Tineretului. Asta sigur. Dar nu... Am intrat. Dacă nu intram, nu mă mai duceam și a doua oară. Am altă direcție și altă... Cam asta. Și care a fost întâmplarea despre care ziceați cu... e cam lungă. E cam lungă pentru că are un... e un tip de context. O să povestesc, n-am mai povestit niciodată. O tăiați voi la montaj. O țineți acolo, să o dați. Eu am dat în 1976. E lungă, trebuie povestită. N-am ce să fac. În 1976, era la teatru sunt două probe, la actorie, da? Este proba întâi și proba a doua. Proba întâi era eliminatorie. Pe urmă exista asta teoretică de limba română. Treceai și de aia, treceai în ultima etapă, cum se numește, etapa finală, da? Când rămâneau mai puțini. Se cerne așa, e o etapă. Eu atunci trecusem de primele două etape și am picat la ultima. În 1976, IATC-ul era la Izvor. Și atunci, la ultima probă, era așa. Monolog, trebuia să... sau o scurtă scenă dintr-o piesă de teatru. Și în 1976 veneau oamenii cu parteneri, cu nu știu ce, 2, 3, 4 și făceau o scenuță. Fie un monolog, fie dacă își alegeau, ziceau eu sunt cel candidatul, ei sunt colegii mei care mă ajută. Fac o scenă din piesa cu tare. Și făceau chestia asta. Eu am avut atunci un monolog, dar știam că... Din 76 eu n-am mai știut nimic. Când am venit acum aici la... Eu am scris pe... Eu aveam o scenetă pe care o făceam cu un coleg, pe care chiar am reluat-o la un moment dat, era vorba de un director de filarmonică și nu știu, am făcut-o și la televiziune ulterior, un text pe care îl jucasem așa prin diferite spectacole, cu un director cu de filarmonică, eu știu, pus așa din asta, pus politic, ca să zic așa, care nu se pricepe la nimic. Nu contează, nu intră în amănunt. Era o scenă, nu era monolog, era o chestie de doi. Și eram cu un partener. Eu v-am scris pe foaia aia când m-am înscris, poeziile pe care le aveam în repertoriu și pentru ultima etapă, în cazul în care ajung,
nu știu, Filarmonica de Viorel Cacoveanu, adaptare după Viorel Cacoveanu, și ea cu partener sau nu știu cum am scris eu acolo. Am dat-o, am scris-o, am stat liniștit. Bă, am trecut și de prima etapă și de a doua. Rămăseseră vreo 20 de băieți, din care trebuia să aleagă 5-6. În ziua în care aveam la ora 1, așa, am venit cu partenerul meu. Era pe vremea aia, era pe vremea comunismului. Eram îmbrăcați în costume, cu cravate, că așa erau aia, niște oficiali, un director de filarmonică, altul inspector la cultură. Așa. Și ne-am prezentat frumos când ne-a venit că e pe ore, așa câte două ore, intră câte o serie. De 10 sau de 10, hai al 10, hai al 10. Când mi-a venit rândul, m-am dus la poartă, acolo, știi cum, nu se trecea pe vremea aia, când era examen, nu intra nici musca. Deci nici nu treceau pe trotuarul ăla, era închis și trotuarul cu institutul. Nici se trecea numai pe trotuarul ăla altul. Pe trotuarul ăla era plin de lume, ăla altul. Așa, de suporteri, de mame, părinți și așa. Eu cu partenerul, știi? Și te lua de la poartă, treceai pe mai multe filtre, cu buletinul și cu ăla de participare. Și un domn de acolo, am aflat mai târziu că era electricianul, cere ăsta, cere buletinul. Și asta de participare. Radu Gabriel, da. Zic, nu vă supărați. Eu sunt cu partenerul, ăla era pe trotuarul ăla când avea voi. Uitați dânsul cu cravată, așa, cu costum. Sunt cu partenerul meu. Da, zice ăla, da, mergeți și vorbiți cu domn profesor. Imediat pe holul, pe gangul ăla, mai era o masă unde mai era un domn profesor, încă un filtru. Te duceai acolo, avea o altă listă, dar nu intre, cine știe cine, habar n-am. Nu știu de ce, așa era la comuniști. Iar buletinul, iar aia, legitimația de parte, m-am bifat acolo, zic, tovarășul, vreau să... Deci eu sunt cu partener. Uitați-l, vedeți, era poarta deschisă, uitați-l acela cu cravata, cu încet. S-a uitat la mine, da. Deci el ar trebui să vină cu mine acum, că are și el buletinul, are tot, să-l treceți pe listă sau cum se procedează. Da, zice, vorbiți cu tovarășa secretară care vă va duce, secretara comisiei, dânsa, așa. Vine o doamnă secretară care ne preia pe ăștia 10, înțelegi? Eu pe drumuri când așa, doamnă, zic, tot așa, aș vrea să vă spun, eu sunt cu partenerul care e afară. Deci eu am cu partener aici acum, dar el că ne-a. Mai s-a uitat așa, doar și rădui, haideți întâi să rezolvăm, să mergem aici la... Na? Am intrat, ne punea într-o cameră, ne-a dus pe toți într-o cameră. N-aveai voie să te vezi ăia care ieșeau de la comisie cu ăia care intrau. N-aveai voie. Deci dacă eu intram la comisie, ieșeam, intram în altă sală, știi? Ca să pasă minte, să nu vorbim. O cretinătate. Era o liniște acolo, era frică. Clam, clam, se ugeau numai tocurile. În toată clădirea aia veche răsuna ceva și parcă erai... Deci era... Așa, și eu în liniște aia și ne-am pus pe toți. Dacă aveți nevoie la toaletă, mă chemați. Și la toaletă mergeai cu un soțitor. Să nu cumva să... Nu știu ce să nu le iau la ea afișele de pe pereți. N-aveți. Nu știu. Și eu grijă asta. Doar așa, sunt cu partener, știți? Așa. Da. Deci cel mai bine așteptați până vă vine rândul. Intră 1, 2, 3, așa, îmi vine și mie rândul. Vine, mă preia secretara. Și mă duce la ușă. Stăteai la ușă? Bă, era o întreagă chestie. Stăteai la ușă pe un scaunel ca ăla, așa, lângă ușă. Înăuntru era cel dinaintea ta. Era Cesonia Postelnicu, cu P, Postelnicu, Cesonia, Radu Gabriel. Să te dea acolo o Julieta, o ceva, supărare mare, să auzea tare, să zbătea, talentat, așa intră. Așa? Eu stăteam și nu știam cum să fac cu partenerul. Și spun, doamnă, zice, eu am cu partener, nu vă supărați. Cu ce facem că eu că intru, na, el până vine, până așa, eu trebuie cu partener. Băi, iar s-a uitat aia la mine așa, știți ce mi-am pus, s-a înverzit așa, s-a îngălbenit, nu știa ce să fac. Zice, cel mai bine așa, tovarășul Radu, intrați aici și întrebați comisia. A, m-a liniștit eu, așa, doamne, deci întreb comisia. Da, doamne, zice, întrebați comisia și ce hotărăște comisia, noi cu partenerul. Bă, este ce Sonia, înțelegi, așa, colega dinainte, gata, hai, intrați, intră acolo, era beznă, nu se vedea nimic, era comisia, așa, era întuneric, toată lumea stinsă, se vedeau niște veiuze, așa, n-aveai voie să nu le vedeai fața, nu vedeai, din întuneric vorbeau unii, știai că auzeai așa, că s-ar putea să fie Demrădulescu, Florin Zanfirescu, chiar că ăștia nu erau, cred că, da, așa era comisia,
Ion Cojea, Angelu Colceag, la comisie, de, nu știu, și fost și Olga Tudorache și multe. Înțepenea, știi cum era aerul, de ce personalități era acolo. Deci te lovei de aer, așa, înțelegi, de ce, ce. Bun, în condițiile astea, intru și eu și nu vedeam, știi, așa cum îmi bate lumina asta în ochi și în ziua, cum vă numiți? Dumnezeu să odinească, Demre Dulescu era președintele comisiei și numai președintele comisiei vorbea, avea voie să vorbească cu candidatul și numai în chestii stricte. Cum te numești? Cu ce vrei să începi? Și cu asta basta. Dialogul s-a terminat, că nu aveau voie. Și eu, în ziua, cum vă numiți? Radu Gabriel. Da. Cu ce doriți să începeți? Povestire sau monolog? La proba aia erau două chestii de spus. Înainte aș vrea să vă spun o chestiune. Deci eu am un partener. Partenerul meu se află jos, în stradă. Dacă se poate, am vorbit și cu tovarășa secretară, ziceam eu, complet cretin și da, senin, până spun eu povestirea, să vină partenerul meu, știți, să stea aici ca atunci când să nu pierdă vremea. Păi s-a lăsat o liniște și Bibanu zice, dragă, începe cu povestirea. Dacă începe povestirea și vedem. Eu în capul meu zic, gata, s-a rezolvat. Între timp, nu știu, vorbesc, ei, acolo, vine partenerul. Sau ceva. Și am început să spun povestea. M-am așezat și eu așa. Aveam bas de Joe Boxa. De mult, de mult, pe vremea când Dumnezeu și Sfântul Petru umbreau pe pământ sub înfățișarea unor oameni nevoiași, așa, o bucată foarte frumoasă. Eu spuneam și eu așa, cum auzisem la Noapte Bună Copii, la Cotescu. Dacă era povestire, eu așa ceva. Mă uitam undeva în tavan, ziceam, odată de mult, de mult, băgam o voce de asta așa, care mai târziu mi-a folosit o publicitate, știi? De asta de radio, știi? Bucegi împreună la bine și la rău. Mi-a folosit asta de acolo. Așa? Odată de mult, făceam pauze de astea, pe vremea când Dumnezeu umbla pe pământ, cum auzisem eu la difuzor, că n-aveam radio acasă, la difuzor de la... Așa. Și am zis-o eu, mă plictiseam și eu, dar gândul meu era la partener. O fi venit, zis, supără oameni ăștia, mă așteaptă pe mine. Când am terminat, în sfârșit, că o știam, pe deasupra, deși pe deasupra am zis-o, cum noi, pe din afară era. Mi-am zis eu poezia, așa, acolo, pe, gata, așa. Da, poftiți, pardon. Și aici începe chestia. Și zic, dacă a sosit partenerul meu, l-aș invita în șeră. Dragă, zice, deci aveți un monolog? Deci am un dialog, monolog care nu e un monolog, e un dialog cu partenerul. Partenerul este afară, pe stradă. În, da. Vine, are buletin, are, da, dragă, zice. Aveți un monolog? Nu, am un dialog cu partenerul. Deci, dacă a venit, eu sunt gata să încep. Dar e cu partener? Dragă, zice. Și Bibanul care nu avea voie. Noi nu avem aici voie să vorbim. Nu avem voie. Nu mai e voie cu partener. Din 1980 nu mai e cu partener. Suntem în 1989. Nu mai e voie cu partener. Aveți un monolog sau nu am monolog? Am un monolog, dar cu partenerul. Dacă vine partenerul, că l-am. Dragă, băi, erau ăia. Până m-am aflat, mi-au spus oamenii. Nu mai știau să râdă, să înfundaseră de râs, să tacă din râs, să enervase. Dragă, aici nu avem voie să stăm la discuție. Deci, ce dacă e dialog? Uite, zice, așa e în teatru. Colega dumitare, zice, a avut Julieta, vorbea cu Romeo, dar Romeo nu era. Zice. Dar vorbeam cu el de la balcon și vorbeam mult. Eu vorbeam puțin, puțin eu, puțin el, puțin eu, puțin el. Păi, mi-a spus omul săracu, te înțelegi? A făcut tot ce se putea pentru mine și mi-a spus, poți să faci fără partener? Bă, atunci am avut de luat o decizie istorică. Și am zis, da. De ce ai fi zis eu așa? Nu știu, că în general, bă, așa,
Era dialog, ăla mă întreba, eu știu, eu eram inspectorul și dialogul era așa. Bună ziua, sunteți director? Sunteți directorul? Da, sunt directorul Filarmonicii. Dar a început, da, ce se cântă? Eu, ăsta, ce se cântă, aș fi întrebat eu, ăla trebuia să răspundă. Concertul numărul 1 de pian, pentru pian de Tchaikovsky. La pian compozitorul, întrebam eu, nu, Tchaikovsky nu, ce e cu Tchaikovsky? De ce nu era serviciu? Sau ce? Așa era, da. Așa era dialogul, era ping-pong, întrebare-răspuns, întrebare-răspuns. Și atunci am zis, da. Poftiți, săraci, au răsuflat ușor, a zis, aoleu, cu ăsta, de unde fi ăsta, probabil s-au uitat, de unde fi, de la Buzău, aole, de la întorsură, ăsta e mai grei de cap, spune. Nici moldoveni, nici olteni, nici așa. Bă, și m-am dus în culise și mi-a luat un scaun, l-am pus aici și zic, acesta este partenerul. Da, mi-au zis, am înțeles, am, da. Și am intrat în scenă și am făcut chestia aia, făcând eu și partea făcând partea celuilalt, în sensul în care ziceam, da, mă, și întreb, da, este directorul Filarmonicii, da, ce se gândea aici? Concertul, ce? Concertul de pian numărul 1 pentru pian și orchestra de Tchaikovsky, da, la pian compozitorul? Hm? Cum e compozitorul? Da, unde e compozitorul? Și așa mai departe. Ăla de la tobe cine? Ăla de la, ăla care stă cu spatele cine? Ăla? Dirijorul? De ce stă cu spatele la public? Și așa mai departe. La sfârșit, am luat 10 la proba asta, pentru că această întâmplare, acum eu nu știu dacă veneam cu partener, dacă aș fi luat o notă atât de mare, pentru că eu trebuie să vă spun că aveam, eram în coada, cred că la 18 era din aia 20 după mediile de dinainte. Aveam foarte puține șanse. Această întâmplare, pe vremea aia, acum puțini din generația nouă pot înțelege că acum le dăm noi teme de improvizație, ca să vedem. Așa. Atunci nu puteai, nu vorbeau cu tine, nu spuneai textul cum l-ai învățat tu, poezia, cum erai în momentul ăla, nu aveau voie să vorbească cu tine, nu aveau voie să-ți dea teme, nu aveau voie să. Și atunci acum ți era noroc. Nu știu dacă ar fi avut partener, dacă ar fi fost la fel de apreciată chestiunea, dar se pare că a fost apreciat și a rămas poveste mulți ani, asta e legendă, cum în școală, cum am intrat la institut. Asta e povestea cu partenerul. Și pentru faptul că am reușit să fac chestia aia, oamenii probabil că au zis, bă, ăsta se poate descurca, hai să intre, să-i dăm, ne-a convins că poate să facă chestia asta. Nu știu ce ar fi fost dacă ar fi venit partenerul. Mă bucur tare mult că am ocazia să-l întreb pe Dita Radu Gabriel treaba asta. Moda asta cu stand-up comedy, care vine de dincolo așa, nici nu știu ce istoric are România așa, dar prinde din ce în ce în ce mai bine. Ce părere aveți? Cunoașteți fenomenul? Stand-up este o chestie foarte specială, care pornește de la o observație, nu e o definiție, e din capul meu așa, dar cred că așa este, pornește de la o observație, habar n-am, obișnuită, despre care toată lumea știe, dar autorul sau făcătorul de stand-up despică firul în patul și duce și a ajuns, bă, zice, nu m-am gândit la asta, într-adevăr. Și interesant punct de vedere. Știi, un fapt banal sau o chestie banală pe care el o vede din alt punct de vedere. Foarte interesant, foarte creativ, foarte creator. E foarte greu. Acum, chestiunea, sigur, e importată, dar e ok dacă o facem ca noi, respectând aceste reguli. Dacă încercăm să imităm americanește, știi, adică chestia aia nu o să iasă, o să iasă o făcătură. Trebuie să ai minte pentru stand-up, să ai un tip de observație, fiind tu personal, de aceea nu poți, trebuie să, dacă cine face stand-up-ul și creează singur textele, nu poți să scrie cineva pentru tine. Oamenii ăștia care sunt speciali și care au nas și au talent pentru asta, jos pălăria. Și cred că sunt cei care. Văd și alții care iau doar partea, ba, sigur că stand-up-ul are și zonele astea de vulgar și de nu știu ce. Nu am niciun tip de pudoare, falsă pudoare sau așa. Dacă e necesar acolo, bă, e ca la bancuri, bă. Știi, unele bancuri, bă, dacă nu stai așa, nu le spui. Nu le spui în prezența copiilor și cu asta basta, nu? Sau nu, da. Stai să pleci în stanicul de ei, să zic un banc. Dar zi-l acum, nu pot că nu. Dar zi-l așa, pula, nu pot cum așa. Da. Despre asta e vorba. Dacă e necesar, da,
cred că uneori se abuzează. Nu e, știi, ăla agață. Zice acolo. Știi, una, două, trei, patru, începe cu aia. E ca aia cu rochia, știi, păstrând proporție. Nu înțeleg de ce să-mi pun o rochie pe mine dacă nu e justificat. Doar așa să râdă lumea. Am mai avut discuții în asta când era moda cu un grup de omor care făcea chestia asta, știi? Nu zicea directorul ăla, domnul Radu, dar ce nu faceți din asta că ăia? Dar de ce să fac? Așa, dacă vă spun o rochie, n-ar râde lumea, zic, domnul director. Păi ce, eu nu pot să fac de asta. Da, e așa de simplu. Dar e atât de ușor. Uite, imaginați-vă, te-am îmbrăcat, dar facem acum o tăietură, te îmbraci într-o rochie, nu vrei să fie mai haios așa? N-ar fi mișto să aibă audiență? Ei, și zulufii ăștia, pe cuvântul meu, ar fi minunat. Să vezi ce actor de comedie, să vezi cum te oprește unul. Bă, mi-a plăcut. El nu știe ce ai zis, poți să zici orice, poți să, știi, să citești ăla din desfășurător. E să uită așa. Hai, ai văzut ăla? Da, da. Și eu râd la chestia. Da? Sigur, râdem, că râdem de... Omul e de grabă vărsătorul de râs nevinovat, înțelegi? Și pentru că în această emisiune dumneavoastră sunteți profesorul, ziceți dumneavoastră pauză publicitară. La care camera? Asta? Așa? Pauză publicitară.